Dă-le scodrom. Sudinodrom. Socărero male, șavale. Vă salut, prietenii mei. Am tot văzut că tot apare pe TikTok bucățica aceea de filmare și vreau să clarific puțin ce s-a întâmplat aseară, că sunt foarte multe păreri și părerile sunt împărțite în toate felurile. Fiecare spune și crede ce vrea. Eram la o nuntă pe lângă Ploiești și cântam acolo. Și eram și cu sora mea, cu Cristiana. De ce spun asta? Pentru că cântam eu un program, ea un program. Eu un program, ea un program. Când mi-am terminat eu primul program, am ieșit pe afară și intrase ea la program. Lângă noi, lângă localul respectiv, mai era o altă nuntă, care eu nu știam. Și au venit oamenii ăia pe afară, care au ieșit la țigare și m-au văzut acolo lângă mașină și au venit după mine, toți. 20-30 de persoane au venit lângă mine. Te rog frumos, vino să ne cânti și nouă două melodii, că tot ești aici, că cu tare. Vă dați seama, când m-au văzut acolo și eram așa de aproape, oamenii, bineînțeles că mi-au dat și mie niște bani acolo afară. Vino să ne cânti și noi 3-4 melodii. Acum, dacă eu eram în pauză și nu era o pauză de asta de 10 minute și m-am dus să cânt în altă parte, tocmai de asta am spus că era și sora mea, Cristiana. Dacă era o pauză de 10 minute și plecam să cânt în altă parte, avea dreptate. Aveau dreptate oamenii aceștia de la nunta asta unde eram eu de bază. Dar dacă ea cânta o oră sau o oră jumate și eu eram afară, oricum stăteam pe afară o oră și ceva degeaba. Care a fost problema că m-am dus să cânt și eu câteva melodii la oamenii ăia? Asta s-a întâmplat. Nu s-a întâmplat altceva. După care, după cum ați văzut filmările acelea, a venit socru mic de la nunta aia de bază unde eram eu, a intrat în nunta asta la altă vecină și a făcut scandal acolo, că de ce am venit la ei, că de ce cânt la ei. După aia s-a lămurit totul, eu am ieșit afară, după ce am cântat câteva melodii, că era normal, oamenii mă plătiseră și era normal să vin să cânt și eu câteva melodii. Am cântat câteva melodii, am rugat frumos pe toată lumea să oprească, că nu vreau să iasă nicio discuție între ei, că mai ales că erau și de acolo, din același oraș, stăteau ei. Într-un final au zis că se cunosc între ei. M-am dus afară la socru mic. Bineînțeles că i-am spus și eu că am crezut că e aceeași nuntă, că au venit oamenii și m-au luat. Eu băusem și eu 2 pahare și când au venit oamenii să le fac un program și am intrat în restaurant, eu am crezut că e aceeași nuntă. De unde să mai îmi dau seama? I-am spus, băusem și eu 2 pahare. Până la urmă am crezut că e aceeași nuntă. Tot acolo ești. Tot acolo am crezut că sunt. Și m-am trezit că de fapt eram la altă nuntă. Asta e, frate, se mai întâmplă. Nu s-a întâmplat nicio nenorocire. Am cântat și eu 4-5 melodii. Oamenii ăia, mă bucur că i-am făcut fericiți. M-am împăcat și cu socrul mic după aia. Ce era să fac? Asta e. I-am dat și dar, ca să aibă noroc, de la un om norocos. Băusem și eu 2-3 pahare, eram în pauză. Au venit oamenii, mi-au dat niște bani în buzunar, hai să ne facem un program. Eu am mețit cum eram, am intrat în localul vecin, am crezut că e tot nunta aia. Deci vă spun foarte sincer, cred că erau 10 metri, așa de aproape erau localele unul de altul. Dar oricum, și dacă nu credeam eu că sunt la aceeași nuntă, mă duceam să cânt la 5 pași de acolo. Aveam o oră liberă, puteam să fac exact cum am zis eu, ce vroiam eu. Cu toate că socrul mic l-am respectat și îl respect și sunt lângă el,
fratele nostru care am fost aseară la el. Domnul Pastrană. Ne-a zăpăcit el toată ziua cu cântați, plecați, veniți, stați, drepți, cu tare, a făcut ce a vrut el, dar îl respectăm că e de-al nostru și atâta tot. Un om deosebit. Un om deosebit care o să fiu mereu lângă el, chiar dacă n-a vrut el să mă lase să cânt în partea altă. Cam asta a fost situația. Ce să fac, killer? N-am ce să fac. Ujilă, de câte ori te văd îmi vine să vorbesc urât, dar mă abțin să nu-mi închidă ăștia Facebook-ul. Acum, eu când am venit acolo la nunta aia a doua și a venit socrul mic de la nunta lui, eu în timp ce cântam m-a oprit. Stop, că să moară fata lui, de se poate așa ceva? Dom'le, de ce cauți aici? Că cum adică ce caut aici? După aia am realizat că sunt la altă nuntă. După ce am văzut că a venit acolo. Eu mă gândeam, băi, nu mai mă las să cânt la nunta lui, zic. Bine că nu l-a luat ea pe sus. După aia, oamenii ceilalți au luat foc și era să iasă mare scandal între oamenii de la nuntă și socrul mic. Până la urmă s-a rezolvat, am vorbit la microfon, acolo apare puțin flămarea aia, dar eu am vorbit și am făcut tot posibilul să nu iasă vreo scânteie. Deci, fraților, când și eu câteva melodii aici, dacă tot am ajuns aici, și mă întorc înapoi. Semănau restaurantele alea la fel. Nu era nicio diferență, erau la fel. Oamenii, de unde să deosebesc eu, Și oamenii să mă dau la fel. erau toți din Branșă. din același oraș, erau cu toții. Păi formația mea era cu mine, vă dați seama. Că unde am intrat eu, au intrat și ei după mine. Nu știu dacă ei au știut că suntem la altă nuntă. Trebuie să-i întreb. Dar eu, unul personal, am crezut că sunt la aceeași nuntă. După care m-am întors la nunta mea, unde eram acolo de bază. I-am zis lui socru mic, frate, eram și eu puțin băut. Au venit oamenii, mi-au dat niște bani și vin să ne fac și noi câteva melodii. Eu am crezut că banii ăia sunt să le fac niște melodii că erau din nunta lui. Da, ei mi-au dat niște bani cum ar veni un salariu, că vin la nunta lor, să cânt și eu câteva melodii. Nu înțelegeam ce. Mi-a luat și mi-a băgat în buzunar, nu știam ce se întâmplă. Și am zis, hai mă, să le fac și eu câteva melodii la oamenii ăștia. Și eu de-abia luasem pauză. Și când a venit el în nuntă, am realizat, după aia mi-am dat seama că sunt la altă nuntă. Aoleu, zic, ce s-a întâmplat? E ceva așa greșit să cânt la cineva, dacă e un restaurant la câțiva pași, să cânt și eu câteva melodii, fiind am o oră timp liber. Dacă lăsam pe ei să cânt în altă parte, da, și nici n-aș fi mers. Că nu era o pauză de 10 minute, vă repet. Băi, am mințit cu ceva cu tot ce am zis? Nu, frate, eram de față acolo și mulțumim lui Dumnezeu că totul... Dar tu unde ai crezut, Rumi, că ești la nunta aia? Eu tot acolo am scris, erau aceleși fețe, adică oamenii erau la fel toți. Am scris, sunt tot ăia de acolo. Acum, ce vrei? Vezi tu când bei un pahar, două, vezi lumea altfel, nu mai vezi. Băutură, băutură, cine te mai pune în gură? Distrat la mare valoare, ne-a Am ce respectat face, oamenii, n-am ce am băut, face, am dansat, am mâncat, băutura mult îmi place. Băutura, i-am bat o bagare acolo. Am și poza asta pe Facebook. Să ne vadă lumea. Oricum, am fost la niște oameni la nunta asta a doua foarte respectoși, care mă iubeau foarte mult. Nu se poate așa. M-au primit foarte frumos, numai în aplauze când am venit, pentru că nu știa lumea că vin eu, nici eu n-am știut, dar ei, că o să vin acolo.
să le trăiască familia, să fie sănătoși. Și din partea cealaltă, și la nunta asta la altă, la fel, niște oameni deosebiți cu toții. Ambele nunți au fost extraordinare, vă spun sincer. Bă, fraților, sunteți 3000 de oameni, nu pot să văd toate comentariile, dar vă salut pe toți, să fiți sănătoși, să vă trăiască familia. Vă pup, vă respect, să fiți sănătoși. Uite, l-am văzut pe Van Damme acum, cu bătrul meu. Până la urmă i-am zis lui socru mic, dacă ajungeam în alt oraș era bine, fără să-mi dau seama. Bine că eram aproape. Da, Samir. Multe în viață omul trece, multe în viață omul trece, una caldă și-al-tai trece. Da. Te pup, Aramis Tyson. Mă. Da, să fac cu sunetul. Lasă-mă că când vine acasă se rezolvă, nu știu. Ai de aici. Știu cum e, că mi-ai zis, erai și tu de la oboseală și ai crezut că ești acasă. Am văzut că te lua somnul la orcă. Hai scoate-mă de la bloc, fără tine eu nu mai pot. În curând iese și piesa asta cu bloc. Și asta cu Te-am surprins ieri pe balcon. N-am avut când să filmăm, fraților, pentru că este o perioadă foarte aglomerată și o să chem băieții să filmez pe unde o cânta, o oră, două să filmez, să-i dau drumul la piesa asta. Are câteva luni și am văzut că am primit foarte multe mesaje extraordinare. Oricum, vă mulțumesc pentru aprecieri și voi îmi dați putere să o țin tot așa. După aia vă mai spun ceva și vă spun foarte sincer. Înainte să se întâmple toată treaba asta, tot ce am povestit eu, oamenii ăia cu nunta din partea cealaltă furase mireasa, cum se fură mireasa la nuntă, cu cameră, cu băieți, cu fete și se duc undeva, ori la un club, ori la pe undeva, nu cum se fură mireasa. Ei au venit la nunta asta unde cântam eu. Dintr-o dată m-am trezit cu 2 mirese. Bă, ce e asta, mă, zic, eu am luat banii pentru o mireasă și când la 2 mirese. Zic, m-am păcălit ăștia. Adică eu am cântat, în banii de o nuntă, am cântat 2 nunți. Mă zăpăcisem și eu, că, na. Multe chestii s-au întâmplat în seara aia, ce a fost pe capul meu. Dumnezeu știe cum am trecut cu bine peste ziua asta. Ușor, băi. Lasă-o mai ieftin. Ce?
Hai, vă pup, să fiți sănătoși. Una la mână vă pup, doi la picior să vă trăiască ce iubiți voi. Să fiți sănătoși, frații mei.